pasă de tine. Nu mă întreba de ce îmi pasă, dacă noi nu mai suntem împreună. Atât de tare mi-a intrat în suflet că vreau să te văd fericită. Trecut au ani de când ne-am despărțit și am pus punct poveștii noastre, dar ai rămas mereu în al meu gând. Nu te-am uitat o clipă, o secundă. Mereu la Dumnezeu eu m-am rugat să aibă grijă să zâmbești, să te ferească de necaz și rău și să te ocrotească peste tot. I-am spus să îți aduc aminte de mine, să te îndemne să-mi vorbești. Dorința mi-a împlinit, tu ai vorbit cu mine și am povestit printre cuvinte, am rătăcit. Nu vreau nimic eu de la tine, nici să mă mai iubești, nu îți mai cer. Nu știu de ce fac asta, dar vreau să-ți fie bine, să ai o viață minunată, să zâmbești. Știu că ai un suflet minunat, la fel și inima e frumoasă. Să crezi în tine și să vrei să zâmbești cum soarele se răsfață. Așa că am încredere în tine că tu vei fi o zână mică, că vei avea o viață de poveste și ai să fii o fericită. Poezie scrisă și recitată de Gabriel Răzvan Stoica. Să nu purtăm ură pe nimeni și să păstrăm în suflet fiecare om care a făcut parte din viața noastră. Fie că ne-a făcut bine, fie că ne-a făcut rău, el este parte din povestea din care și noi am făcut parte și astfel, cu amintirile noastre frumoase și cu trăirile noastre minunate, trebuie să-i păstrăm și pe ei, pentru că, vrând nevrând, au fost parte din noi, i-am cunoscut, am zâmbit, ne-am enervat, am plâns și ne-am bucurat împreună.